Problemele de la groapa de gunoi de la Măldărești sunt departe de a fi rezolvate. Societatea comercială care o administrează a primit o nouă amendă de 200.000 de lei, care se adaugă la cele de anul trecut în valoare de 350.000 de lei, toate date de Garda de Mediu București, care a făcut și două plângeri penale. Așteptăm cu nerăbdare ca justiția să soluționeze cu celeritate cele două plângeri penale referitor la groapa Măldărești, pentru că au fost făcute deja în anul 2016, luna 4-a și luna 12. A trecut ceva timp și iată că situația s-a agravat. Oamenii se tem pentru sănătatea lor și cred că bomba ecologică este doar la început, în timp ce oficialitățile locale spun că incendiul de la groapa de gunoi i-a făcut pe turiștii din zonă să plece de urgență. Cineva ne-a spus că poluarea e de gradul 5. Gradul 5 la ei ce înseamnă nu știm. Deci, nu mă... cât timp nu mai consumați apă? Păi apă consumând după unde putem, aducem cu cisternele, cu bidoanele. Efectul nu este imediat. În 4-5 luni o să vedeți ce o să se întâmple cu populația de aici. Ferească Domnul să nu fie deșeuri radioactive, cum au spus că au transportat petrol de la Târgu Jiu, ci că sunt documente la primărie. Și problema cea mai gravă, și parcă sunt în țară bananieră, este pentru că nu există un aparat să determine, deci numai bioxidul de carbon, ceva, adică fumul care îl vedem. Cel mai rău lucru că ne afectează turiștii, în primul rând, și deja din zona treaptă unde aveau locuri de cazare, au plecat în altă parte, a afectat total populația de albine. Și avem aici și pe doamna Moraru, care are singurul centru de cercetare din Oltenia, de reproducere, afectează cetățenii care stau în apropiere, mai nou și pe cei de sub zona de munte, direct. Rezultatele au evidențiat depășirea concentrațiilor maxime admise de monoxid de carbon pe direcțiile est și vest în 13 probe din totalul de 27 de probe. Nu s-au evidențiat depășirea ale parametrilor determinați în zona de locuire din comuna Măldărești sau orașul Horezu. Pe de altă parte, fostul prefect nici nu infirmă, dar nici nu confirmă faptul că în cei 4 ani în care a condus județul, 2009-2012, a primit informări de la SRI conform cărora la Măldărești s-au depus și deșeuri radioactive. Am primit multe informații de la multe instituții ale statului, iar SRI-ul e una dintre ele. Am primit foarte multe sesizări de la cetățeni. Dacă omul a avut aprobări, și treaba celor care le-a dat, cum le-au dat. Poate a fost în regulă, poate nu. Una era aparența, adică mirosea, puțea, infecta, alta era realitatea juridică. Prefectura Vâlcea a înaintat către Guvernul României un proiect de hotărâre de guvern privind alocarea sumei de 1,2 milioane de lei din fondul de rezervă pentru stingerea incendiului de la groapa neconformă de la Măldărești.